Bună ziua și bine v-am revenit! Astăzi vom călători din nou în timp cu încă un joc nostalgic de-al meu. Deci, nu știu dacă l-ați jucat și voi, dar ăsta e joculețul. By the way, are și un remaster. Dacă vreți poate să-l jucăm în alt episod sau dacă avem timp și în episodul ăsta. Dar astăzi vreau să încep clasicul. Ok, am oprit muzica să nu fie copyright. Oricum mai jucăm jocul ăsta. Start game, deci în jocul acesta aveți toate 10 caracterele astea, toate aceste 10 caractere și ce trebuie să faceți este să mergeți așa, să faceți mai multe provocări într-un fel, trebuie să împușcați pe restul nou. Și mai sunt și niște joculețe, minigame-uri între timp ca să te ajute la scorul final. Oricum o să vedeți. Deci asta e prima rundă și trebuie să-l împuși pe ăsta, dar mai întâi trebuie să țin ăsta aici. Fire! Vedeți când a zis fire? Atunci, să continuăm. Oh, da, de obicei nu se întâmplă așa ceva, dar într-un motiv sau altul e mai greu aici mai întâi. Ia uite. Hai, du-te în China. Oh, leu. Vedeți aici, mai sunt niște chestii de astea care e efectiv random și dintr-o dată te înving așa, repede. Ia. Hai, lasă-mă cu paharele astea, nu m-a plăcut niciodată minigame-urile. Sticlă. Hai, așa ceva. Țin minte că era și un joc un mod fără sânge. Poate era altundeva, nu știu. Atunci era o altă chestie, era site, era pe Flash. Acum, na, nu e pe Flash, e pe Y browser. Deci, scopul minigame-ul ăsta este să dați în toate, să împușcați toate sticlele. Dar eu nu sunt prea bun. A fost cam aproape asta. Așa. Asta e din cele mai așa. Stai, cum? Nu arăta că nu l-am împușcat sticla aia. Știi ce mă lasă. 70% dificultate. Ok, ne descurcăm. Aici trebuie să împuși păsările. Și asta e altul minigame. Trebuie să puși țipele. 100%. Asta e bossul final. Într-un fel, cum s-ar zice. Ok, da. Ok, fine. Hai să mai încercăm un pic, dacă tot așa. Și ceva, hai să ne jucăm un remaster un pic. Gunblade remaster. Easy.
Love. Hai să vedem. Toți ăștia au tematică western în afară de tipul ăsta. Oricum. Hai să vedem ce e asta. Ia, acum avem Northland. Bă, what? Ok, se simte complet diferit. Wow. Stai, nu are Northland. What? Ok, nu-ți pot da seama când cineva am pușcă. Oare ar trebui să mai încercăm clasicul? O rundă sau ceva? Cioată. Hai să vedem ce jocuri sunt pe HTML 5. Sau, dacă aveam eu un joc care mă jucam tot atunci, cum se chema? Stați-mi, mai uităm puțin pe aici, că nu mai știu. Da. Mixed Martial Arts, așa. Asta mă jucam mai mult cu prieteni. Și în vizită. Opa. Sound-ul, muzică off. Ca să nu luăm copyright. Deci avem mai multe game mode-uri, boring, ordinary. Asta mă jucam mereu că nu știam. Că nu intrase niciodată la stare. Deci asta e gen normal. Față cu cineva normal. Equally random aici. Sunt niște modificații pentru amândouă caractere să fie același. Și aici sunt efectiv modificații random la ambele. Dar nu face sound effect, doar așa. Da, oricum. A și D, da. Și uite, vedeți? Ăsta e puny și legless, eu sunt macho și armless. Deci, cam astea sunt modificările. Dacă mai vedeți joculețul ăsta, poate mă mai joc, da. Scrieți în comentarii. Ia, eu sunt legless și el e și puny și legless. Aici nu te poți întoarce, nici măcar dacă apeși te duci în direcția cealaltă. Duke Mad Guy. Ia, puny Gorilla Arms și asta e Gorilla Arms Balloon Head. Oricum, na, dacă... Poate să încerc și game mode normal, că l-am jucat atunci. Gorilla Arms Balloon Head Armless. Immovable. Ia, macho și legless și macho și armless. Asta a fost faină. Ok, hai să vedem boringly random. Ia, vedeți, deci aici suntem amândoi la fel, nu avem nicio modificare. De asta mă jucam mereu, pentru că eu nu știam lisetări. Ce m-a păcălit șobolanul. Aoleu. Cam greuț potriva unui AI. Dacă vedeți, spun și niște chestii la început, nu arăt mai amuzante sau insulte de astea false. Stai că mă cam termină. Ia. Nu! A fost faină. Astea puțin să văd. Icy Striker. Ce mai nume? Ce bătaie se întâmplă aici. Și splat și whack și bang, black. Zoink. Așa e jocul ăsta.
Un îmbrâpăt. Ai! Aoleu. Mi-a folosit greutatea împotriva mea. Yeah, the swaggy kid. Final round. Aoleu. Super great guy. Chiar că mai dăm unul și după asta gata că... Oh, am atins doar cu piciorul. The gruesome bat. Ia, l-am luat de față. Asta a fost albinită. Crunch! Ce se întâmplă aici? Continuă. Aici nici n-avem ce să fac. Ia. L-am luat de cap. L-am băgat cu fața în apă. Victory, size matter. Ba nu. Oricum, dacă mai vreți joculețe de astea, mai spuneți că poate mai vreți să călătorim în timp, poate mai jucăm Chaos Faction 2 din nou, poate un joc nou dacă vreți. Până atunci, ne vedem data viitoare.